A fost doliu, la Zurlești au curs lacrimi amare, iar strigătele de durere au răsunat în tot satul. Alex, tânărul care a decedat pe scaunul frizerului, a fost condus pe ultimul drum de sute de persoane. Familia, rudele, prietenii, dar și cei care l-au cunoscut pe tânăr, au venit să își ia un ultim rămas bun. Au fost clipe grele, însă poate cea mai grea despărțire a fost pentru soția sa, care și-a luat adio de la cel care credea că îi va fi alături toată viața. Rudele au rămas șocate când au aflat vestea că inima lui Alex a încetat să mai bată. Îmi pare rău și mă doare suflet că m-a ocolit Dumnezeu pe mine și-l lua pe el. Altceva ce să mă mai spun. Familia devastată de durere, păcat. Da. Nu că păcat. Și de ea e păcat că rămasă singură și nu mai are niciun copil. Ce să fac? Are nepoțica. Altceva ce nu mai poate să o mai înveselească. Altceva ce să mai zic, păcat să fi murit eu în locul lui, că era mai bine. Fetița, ce i-au spus fetiței? Nu știu nimic, nu știu, mi se pare că nu i-a spus, poate astăzi cumva. Eu spune fete că e păcat să nu-i arate să trăiască cu impresia asta că tasto trăiește. Și spun copiii la școală, cu toate că nu spun ei, dar spun copiii la școală. Ce să face? Asta e viața noastră. E păcat de el. Oamenii din satul natal al lui Alex au venit să-i aprindă o lumânare și să-l conducă pe ultimul drum. Păcat și rămasă și o fetiță de 5 ani. 7 ani. Păcat de el și rămasă mama sa singură. A nimănui. Și era și un băiat bun. El servea pe toată lumea. Soția, fetița de 7 ani, a rămas acum doar cu amintiri. Da, doar cu amintiri. Păcat de el și păcat de mamă sa că rămasă singură. Nu bărbat, nu copil. Păcat de el. Alex a murit joi seara. A mers să se tundă la o frizerie din Târgu Jiu, însă nu a mai apucat. A suferit un infart chiar pe scaunul frizerului, iar medicii chemați de urgență la fața locului nu au mai reușit să îl salveze.